Paulina a ajuns într-o academie de make-up. Există machiaj, evident, de vară, dar cum putem să ne-l facem singuri, aflăm chiar acum. Sunt, evident, niște trucuri. Bună dimineața, Adina! Neața, dragilor, ne place bronzul, dar vestea bună este că nu trebuie să stăm câteva zile la soare ca să-l obținem. Îl putem așeza chiar din trusa de machiaj. Eu am aici câteva luni de bronz, sper. Vorbim despre cum putem să obținem un look ca și cum am fi venit de la plajă cu Paulina Buldumea, profesoara noastră preferată de make-up. Bună dimineața! Bună dimineața! Mă bucur să vă revăd. Eu aș spune că machiajul de vară este cel mai important pentru noi, pentru că ne-l facem în vacanță, când sunt și cele mai multe fotografii, nu? Cele mai multe poze ale noastre sunt din vacanță. Trebuie să arătăm perfect în ele atunci. Cum îl facem? Trebuie să arătăm tot timpul frumos, doar că în vacanță avem mai mult timp ca să le realizăm. Trebuie să arătăm fresh, trebuie să arătăm proaspăt și sexy în vacanță. Ce ne propui pentru astăzi? Vrem să arătăm ca și cum am fi din acele reviste cu costume de baie, cu fetele acelea bronzate, foarte glam, cu pielea foarte strălucitoare, da. Pentru acest look e nevoie de un produs potrivit, un fond de ten mai lichid, un BB cream chiar. Să știți că au apărut pe piață acum foarte multe produse care sunt foarte light, care sunt hidratante, dar în același timp au și putere de acoperire. Trebuie să nu aplicăm atât de multă pudră pentru un efect glow și putem să înlocuim cu un fixativ de machiaj. Teodora, fata pe care o ai astăzi lângă tine, care are 16 ani, deci nici nu știu dacă ar trebui să se macheze, ca să zic așa. Totuși arată foarte bine acest machiaj pe chipul ei. Într-adevăr, zici că este din revistele acelea cu costume de baie, poate aș vedea-o și pe podiumurile de prezentare. Nu o să arătăm totuși asta. Astăzi vorbim despre machiaj. Teodora, arăți foarte bine. Paulina, ce are în obraj? Teodora are în obraj un highlighter ca să fie sexy, ca să fie glam. Recomandarea mea fetelor de acasă, vara, să nu își aplice highlighterul ca în reviste. Uite că vorbeam de pozele din reviste. Să și-l aplice doar, uitați, o să iau ce o pensulică să vă arăt, pe porțiunea ridicată de pe pomeți și doar un pic aici. Vara, dacă ne străduim prea tare să fim prea glam și să ne dăm cu sideful pe toată fața, riscăm să nu mai fim sexy și frumușele, dar să avem un look mai transpirat, să dăm într-un look care să pară transpirat. Pielea pare bronzată, ochii sunt scoși în evidență. Ce nuanțe folosim la nivelul ochilor? Eu recomand vara produse aurii, naturale, strălucitoare, pentru că asta cred că este și unul dintre preferatele machiaje ale fetelor. Foarte glam, așa, J-Lo style. Mai punem și ruj vara sau mergem mai degrabă pe gloss? Eu am folosit astăzi un gloss, dar e vorba și de ce preferă fiecare fată în parte. Eu nu folosesc niciodată gloss pe mine, pentru că îmi plac rujurile mate și colorate, dar pe fete și pe modele ador să le machez cu gloss, pentru că arată mult mai fresh, mai sexy, mai senzuale. Plus că glossul mărește și forma buzelor, să nu uităm de acest lucru. Se mai întâmplă să ajungem la piscină, uneori chiar machiate. Spune-ne ce rimel folosim vara. E de dorit să ajungem la piscină nemachiate, totuși, dar în cazul în care avem anumite imperfecțiuni pe față, mai bine să optăm doar pentru un anti-cearcăn cu o textură mai groasă și să-l aplicăm pe anumite zone ale feței. Rimelul ar trebui să fie waterproof, dar totuși vreau să le rog pe fete să nu o folosească excesiv, nu în fiecare zi, pentru că în timp poate deteriora firul natural al genelor noastre. Se subțiază și se deteriorează, cum am spus. Nu vrem să ajungem totuși fără gene. Am observat că ai aplicat acel sidef și pe piept. Este important atunci când mergem la un eveniment să continuăm acea textură pe care o avem la nivelul obrazului și pe piept și pe umeri? Da, se vede foarte drăguț. Este același produs, apropo, pe care l-am aplicat și pe pomeți. Dă un aer așa de nopțile interesante și petrecerile. E perfect pentru petrecerile de la mare vara, nu? E perfect și pentru petreceri, dar și pentru noaptea anunții, de ce nu? Pentru că este sezon de tot felul de ceremonii. Da, și de evenimente. Dar totuși nu trebuie să exagerăm, mai ales la o mireasă. De la mireasă ar putea apărea pieptul mai transpirat decât sexy în poze. Așa că trebuie să avem grijă cum și unde ne machiem cu foarte mult sidef. Mulțumim tare mult, Paulina. Câteva trucuri foarte importante pentru machiajul de vară.
cel mai important machiaj, v-am zis, dragilor, pentru că ni-l facem în vacanță, când sunt și foarte multe fotografii și cred că dacă vă uitați pe contul de Instagram al fetelor, cele mai multe, să știți că sunt făcute vara. Așadar, un machiaj important, fetelor, sper că v-am ajutat. Da. La revedere! Mulțumim fetelor. Nu se înțelege că materialul este despre machiajul pe care vi-l faceți la 8:30 dimineața ca să ieșiți la 9 la aerosol pe plajă. Bă, că a zis și Dănuța, ce înseamnă